Bună ziua frumoși mei tauri, bine ați venit dragii mei la etalarea pentru luna februarie, etalare generală, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în taur. Începem cu aspectul general al lunii februarie pentru voi, să vedem care este el. Nu mai pierdem timpul, dacă vrea să iasă singură cartea, bine, dacă nu, o vom scoate noi. Ok, aici. Aspectul general al lunii februarie pentru tauri este mintea. Probabil că se anunță o lună fructiferă, îmi vine să spun, pentru tauri, cu foarte multe idei. Mintea este foarte creativă sau foarte activă. Da. Hai să vedem la ce se referă. Ne vorbește despre o idee bună. Poate îți va veni o idee într-o anumită arie din viața ta, bineînțeles. Avem un 4 de cupe care a sărit aici. Și mai vreau o carte. Ok, au mai sărit două cărți. 6 de spade, interesant. Și 2 de spade, și mai interesant. Dacă luna februarie arată pentru tauri ca fiind o lună în care mintea trebuie să fie foarte activă, să caute o soluție, pentru că aici e vorba de o idee bună, ce înseamnă? Doamne, trebuie să-mi pun mintea la contribuție, să găsesc o soluție la ceva cu care probabil mă confrunt de ceva vreme. E ceva ce nu prea îți este comod să recunoști, din câte se observă. E ceva ce târăși după tine de ceva vreme, nu-ți face bine, ai ceva pe suflet, îmi vine să zic. Este probabil o insatisfacție. Nu știu dacă e vorba despre iubire sau despre job sau despre orice altă arie a vieții tale. Vorbim despre faptul că taurul cară de ceva vreme, aș spune 6 luni cel puțin, cară un bagaj pe care nici măcar el nu vrea să... Adică se face că nu-l vede. Dar luna februarie este despre a găsi o soluție a acelei insatisfacții cu care vii de ceva vreme. Poate că ar trebui să fii mai atent. Sau nu neapărat mai atent, mai analitic. Da? Analizează foarte bine dacă merită să mai amâni, să ajungi odată la acea linie de plutire, la liniște și pace, pentru că 6 de spade ne arată îndreptarea acestei persoane către ape mai limpezi. Poate ar trebui să te hotărăști odată, dar întâi trebuie să analizezi. Analizează cât de mult vrei tu să mai amâni și să nu ajungi odată la liman în acea poveste, în acea arie a vieții tale. Gândește-te și analizează tot ceea ce ai tot amânat și care încă nu îți dă voie să ajungi la liniște și pace. Nu pot să zic altceva. Foarte interesant. Ceva aveți pe suflet sau în suflet. Bun, hai să vedem care este energia ta în luna februarie. Energia taurului în luna februarie. 9 de spade, anxietate, preocupare, griji, bătăi de cap, vinovăție, de ce nu, poate fi și asta, coșmar, neliniște, nu dorm bine noaptea, prea multe gânduri. 6 de monede în legătură cu ceva ce nu ți se pare corect în viața ta. Și rege de monede. Ar putea să fie pe plan financiar. Poate taurii nu sunt ok din punct de vedere financiar. Și acum, în luna februarie, va trebui să găsească o soluție la această problemă. Ai tot amânat-o de ceva vreme această problemă. Ți-a produs
sau în luna februarie te vei simți mult mai presat sau, da, presat, stresat, anxios și așa mai departe, pentru că, doamne, dacă nu-i corect, nu-i corect. Taurul este foarte parolist și mai ales când vine vorba despre bani. Despre bani sau despre propria persoană, da? E ca și cum aici nu sunt tratat corect. Că e vorba în relație, că e vorba la locul de muncă, în relațiile sociale, nu contează. Taurul nu se simte valorat, apreciat și asta îi produce foarte multă anxietate. Energia ta este, cumva, îmi vine să spun, mie să spun că e corectă să te valorezi, este foarte ok să ne valorăm, să nu uităm cât valorăm, dar nu într-atât încât să ajungem la o exagerare. Noule de spade este o carte de exagerare mentală, da. Ajungem să fim atât de fixiști, într-un fel sau altul, că orice minim dezechilibru sau orice mică lipsă a valorii, da? Deci dacă tu nu primești din exterior valoare, da? Sau cum se spune, stai că nu mi este cuvântul, nu primești apreciere din exterior, pentru tine, tu intri în bucla la minimum lipsei de apreciere, intri în buclă. Ar trebui să te observi și pe tine. Dacă într-adevăr ești așa, întâi și întâi tu trebuie să te echilibrezi. În momentul în care ne cunoaștem valoarea, nu ajungem să cădem în acest 9 de spade, în care să ne batem capul și să zicem, aoleu, nu sunt apreciat pentru cât sunt de muncitor sau nu sunt apreciat cât sunt de atent acasă, nu știu, uite, fac foarte multe în casă alături de soția mea, de soțul meu și nu sunt apreciat la adevărata mea valoare și încep aici, intru în buclă și nu știu ce, dar în momentul în care îți cunoști valoarea și tu știi, băi, eu sunt așa, eu sunt de nota 10, eu sunt bărbatul ideal, femeia ideală, eu sunt muncitorul ideal în firma respectivă. De ce amân aici? Când îți cunoști valoarea, nu mai stai pe gânduri. Când îți cunoști valoarea, nu stai în coșmar, nu-ți faci propria buclă. Pur și simplu pleci. Aici e vorba despre, ok, tu analizează și vezi ce se întâmplă. Analizează cu adevărat și vezi ce-ți spui ție, pentru că nu-ți face bine nici să stai într-un coșmar de genul ăsta în care să faci din țânțar armăsar și la minima lipsă de apreciere pe care o ai, nu știu, că fiecare dintre noi avem nervii noștri și felul nostru de a reacționa și nevoile noastre și dacă nevoile tale sunt să existe întotdeauna echilibru, îmi vine să zic că te înșeli un pic, da? Viața e cu de toate, tu știi cel mai bine asta, sau ar trebui să știi. Și aici nu e vorba de asta în acea energie anxioasă și preocupantă în care se zice, oleu, nimeni nu mă apreciază pentru ceea ce sunt. Dacă tu știi cine ești și ce ești, pleci de unde nu ești apreciat. Nu stai să trăiești nesatisfăcut, nu stai să trăiești în anxietate, nu stai să trăiești amânând și zicând, hai lasă că mai treacă, meargă și de data asta, nu, te iei și pleci. Tu ar trebui aici să-ți bați capul cu tine, ca tu cu adevărat să fii bine cu tine. Da. Interesant. Ok, hai să vedem. Iubirea pentru tauri în luna februarie, pentru cei care au o relație. Agitație mare la voi? Pe acolo sunt problemele? Hai să vedem.
Iubirea pentru taurii care au o relație. Ok, a sărit regina de butei și pajul de monede. Ai de-a face cu o zodie de foc. A sărit 6 de cupe. Ai de-a face cu un berbec, leu sau săgetător. Regina de monede și rege de cupe. Foarte multe personaje aici. Dacă sunteți bărbați aici, atenție, pentru că unii dintre voi văd că sunteți căsătoriți de foarte mult timp sau sunteți într-o relație de lungă durată, aveți și un copil din câte se vede pentru unii dintre voi. Dar vă văd aici între două femei, da? Aveți una, aceasta oficială, cu care sunteți căsătoriți, cu care poate, vorbim despre o zodie de foc, cum am zis mai devreme, berbec, leu sau săgetător, cu care aveți copilul și mai există o altă femeie. Nu știu dacă neapărat aici este vorba despre cineva cu care ai o relație extraconjugală sau este doar o persoană care te atrage la ea stabilitatea sau, hai să zicem așa, da, stabilitatea, pentru că Taurul are nevoie de cineva la fel cu capul pe umeri ca și el. Da. Și aș putea spun că există pentru unii dintre voi două persoane în viața voastră. Poate fi cineva de la locul de muncă pentru unii dintre voi, pentru alții dintre voi poate fi o prietenă. N-aș spune că există deocamdată, eu nu văd îndrăgosteală, nu văd sex, nu văd triunghi amoros încă. Aici vorba despre apariția. În februarie e posibil ca pentru unii dintre taurii care sunt căsătoriți, bărbați, femei, mi indiferent, apare un alt personaj în viața voastră. Da? Cel oficial de acasă și cel din exteriorul casei, care poate să fie inclusiv un prieten. Se înfiripă ceva între tine și unul dintre prietenii tăi. Vreau să văd un sfat întâi și apoi, dacă reușesc să mai dau o altă interpretare a acestei combinații. Ok, au sărit două. Apără-ți poziția este unul și al doilea este poți să-ți manifesti toate dorințele. Aici avem o flacără aprinsă. Apără-ți poziția, spune această carte. Și poți să-ți manifesti toate dorințele. Acum, eu ce văd este că Taurul este pe poziție de rege de cupe aici. Poate fi vorba, da, pentru unii dintre voi poate fi că se aprinde focul între tine și o altă persoană, care nu este persoana oficială. Poate fi o persoană pe care tu deja o cunoști, de-aia spun că aici ar putea să fie ceva legătură cu un prieten, o prietenă, pe care tu o vezi așa, mai cu capul pe umeri decât partenera ta de viață. Dacă pe tine te atrage această persoană, pentru că este pe aceeași vibrație cu tine, să zicem, la fel de pământeană sau împământată, serioasă, nu știu, de vreme acasă, că asta la altă e mai așa, mai focoasă, mai nervoasă, mai țipătoare, dacă vrei, da? Asta e femeia fatală, dacă vrei, și asta e femeia de casă. Dacă tu ai acasă o femeie fatală sau un bărbat macho alfa și te atrage un alt bărbat cu capul pe umeri din exteriorul casei, atenție, pentru că poți deveni foarte vulnerabil. Aici faptul că ți se spune apără-ți poziția, mie se spune apără-ți poziția, apără-ți casa ta. Nu te lăsa
dus de voal aici. Te văd destul de influențabil din punct de vedere emoțional. Nu te lăsa atras pur și simplu, mai ales dacă ești într-o relație de lungă durată sau căsătorit deja. Nu te lăsa de ce vezi la suprafață, pentru că nu neapărat să fie la suprafață. Nu, n-am vrut să zic asta. Nu neapărat să fie adevărat ceea ce vezi la suprafață. Poți să-ți manifesti toate dorințele. Dacă tu îți dorești, uite așa, o mamă a răniților lângă tine, nu știu, îți place să fii mămoșit, cocoloșit, călcat, spălat, mâncare și nu îți face femeia ta, da? Și asta îți lipsește, poate că aici n-ar strica, hai să stăm de vorbă, da? Pentru că se pot schimba lucrurile. Nu e vorba de a, vai de mine, mi se aprinde flacăra, călcâiele după altul, după alta, pentru că e mai pe frecvența mea, da? Pe frecvența regelui de monede, aici vedem parteneriatele. Pentru că aici vorbim despre o relație de lungă durată între un taur, un berbec, leu sau săgetător, o relație de mulți ani în care există un copil. Eu nu văd aici lucruri urâte. Nu văd. De-aia nu pot să dau un sfat în care să zic, da, lasă-ți partenerul sau partenera și du-te cu amantul, amanta. Nu. Puneți mintea la contribuție. Am început cu acel card. Mintea la contribuție. Pune mâna și analizează. Tu știi, dacă relația ta este una zbuciumată, toxică, în care ai tot amânat și n-ai plecat și uite acum dintr-o dată sau deja poate ai cunoscut această persoană, da? Atunci, da, poți să zici, aceste două carduri ne spun că tu poți să-ți manifesti viața pe care o vrei alături de persoana cu care tu simți că ai atracție, regina asta de monede, da? Nu persoana de acasă. Doar în acest caz putem să zicem, da, domne, uite, taurul nu e apreciat, taurul este sătul de atâta toxicitate, de atâta pănărând, cum zic eu câteodată, nu e apreciat, nu e din partea partenerului de viață, nu are reciprocitate, atunci, da, domne, nu te mai uiți că ai copil, că n-ai copil, că ce mai despre ce vorbim, că avem o singură viață. Dacă stăm într-o relație doar pentru că, vezi, Doamne, avem copil, dar nu suntem într-o relație toxică, nu ne servește să stăm acolo cu pirostrile pe cap lângă persoana aia, da? De-aia spun, doar în acest caz e vorba despre, ok, puneți mintea la contribuție și pune una și du-te, dacă cealaltă persoană nu e într-o altă relație, alege, pentru că aici ți se spune să-ți aperi poziția. Dacă tu nu ești apreciat, iubit și așa mai departe, du-te. Dar, dacă nu, și este doar un moft, pentru că aici este regele de cupe, care regele de cupe este influențabil, să nu zicem vulnerabil, influențabil, emoțional. Și are așa, pentru că este între șasele de cupe și între regina de monede. Șasele de cupe este cartea nostalgiei, cartea amintirilor, a dorului. Mi-e dor de lucruri frumoase și uite, văd în persoana asta că ar putea să îmi împlinească acele dorințe și doruri pe care le am. Dar dacă ne axăm doar pe asta și tu nu ai o relație toxică în care pur și simplu inimioara începe să bată pentru altcineva, vorbește cu partenera ta, cu partenerul tău și spune-i ce nevoie ai, da? Pentru că
Nu e corect nici din partea ta să-l încurci pe celălalt, da? Doar pentru că nu poți. Nu există comparație între aceste două persoane. Da? Asta e, după cum am zis, o persoană serioasă, de vreme acasă, gătește, pardon, mănâncă și ea, da, că e tăuroaică și asta ar putea să fie, Taur, Fecioară sau Capricorn. E o bună gospodină, o mamă bună, e foarte grijulie, se interesează, da, dacă îți lipsește ceva, dacă ai nevoie de ceva, stă toată ziua așa că l-are pe tine să-ți dea cu lingurița mâncare și asta la altă e total diferită. Asta e așa, ca un fel de zeiță, da? E femeia fatală care se îmbracă frumos, miroase frumos, te mândrești cu ea în societate, nu stă să-ți dea mâncare cu lingurița pentru că ea este o persoană independentă, nu este dependentă ca regina de monede. Regina de monede nu neapărat că depinde, pentru că și ea este independentă financiar, să zicem, dar este dependentă într-un fel sau altul de a fi mamă mai mult decât femeie și aici este marea diferență dintre ele. Asta e femeie și asta e mai mult mamă. Dacă tu vrei o mamă în loc de o nevastă, spune-i femeii ăstea lângă care stai, spune-i că nu vrei o femeie și vrei o mamă, că poate se transformă, cine știe, niciodată nu se știe. Nu cred, dar na, cam asta e, pentru că aici avem apără-ți teritoriul sau poziția ta. Spune-i, Doamne, uite, eu în momentul ăsta al vieții mele am nevoie de o femeie care să mă îngrijească, care să îmi dea cu lingurița lăpticul, că nu, asta simt că am nevoie, da. Că poate, uite, partenera asta se transformă într-o regină de monede, decât să te duci la alta, la asta mă refer, da? Dacă nu trăiești acel coșmar, acea relație toxică, insist să punctez aici, da? Bun, hai să vedem ce singuri. Pentru Tauri singuri, ce se arată în luna februarie, în iubire pentru voi? 4 de spade, foarte interesant. 4 de spade este cartea meditației, dacă vrei, a pauzei. E ca și cum ți se spune, ia-ți o pauză sau pur și simplu tu simți nevoia să iei o pauză de la ale iubirii, într-un fel sau altul. Ai nevoie să meditezi ceva. Hai să vedem. Mai departe, ce avem? 10 de monede. Hei! Interesant. Și cavalerul de cupe. Măi, voi, unii dintre voi aici avem 9 de cupe. Unii dintre voi aveți dorința de a întemeia o relație, o familie și așa mai departe. Aveți pretendențe aici. Cel puțin o persoană care își dorește o relație cu tine, o relație serioasă. Tu ești cel care nu e pregătit, îmi vine să zic. Tu ești cel care încă mai ai nevoie de timp de gândire. Dar există cineva în viața ta. Acum nu știu dacă este căsătorită această persoană, ar putea să fie și conotația asta. Și poate de aia tu meditezi și zici, ok, stai așa, că persoana asta e măritată, e însurat, unde mă bag eu sau ce fac, ce viitor să am eu cu persoana asta. Da, există și această variantă pentru unii dintre voi. Poate n-ar strica să-ți iei o pauză și să evaluezi mai bine. În cazul în care această persoană e căsătorită, evaluează dacă îți e benefic pentru tine să te bagi sau nu. Eu nu pot să zic nici du-te, nici nu du-te. Nici nu te du, da? Aș spune că e o perioadă în care ar trebui să evaluezi, pentru că am început cu acest prim card. E o perioadă de minte activă. Trebuie să fie minte activă pentru tauri. Pentru că au multe lucruri de evaluat. În cazul în care această persoană nu este căsătorită sau nu a apărut în viața ta încă, în luna februarie e posibil. Nu te ascunde.
Nu sta numai încuiat în casă, pentru că 4 de spade, cartea celui care nu socializează. Da? Preferă să stea acasă în liniștea lui decât să iasă să cunoască lume nouă. Și aici este despre asta. Deschide-te, pentru că aici poate apărea o persoană cu care tu să fie principiul unei relații serioase, da? Hai să vedem un sfat aici pentru voi. Dacă există deja această persoană în viața voastră, eu aș spune că persoana asta își dorește ceva serios cu voi, dar în același timp este încă o persoană, hai să o numim visătoare, încă nu știe dacă tu ești alesul cu adevărat, definitivul, da? Cavalerul de cupe și cavalerul de bâte, pentru mine cel puțin, mie nu mi inspiră încredere în totalitate, pentru că ăsta este foarte cu minte așa, idealizează, cai vers pe pereți și așa mai departe. Și ăla de bâte este foarte aventurier. Și lui ăsta îi se spune aventurier, dar ăsta este mai poetic. Ăsta îți spune așa lucruri frumoase, poezii, deschide ușa la mașină, nu știu, chestii de genul ăsta, e mai romantic, da. Dar în același timp este flușturatic din punct de vedere al idealizării. E în căutare constantă, încă nu s-a maturizat. Hai să vedem un sfat pentru voi. Ok, avem 2 sfaturi și la voi. La Taur e cu 2 în luna februarie. Avem iartă și avem nostalgia. Vezi, avem 6 de cupe aici. Nu știu dacă are legătură cu și la voi, cu același lucru ca și la taurii care au o relație. Aici avem centrează-te în prezent, în acum și aici. Lasă gândurile. Tu gândești prea mult, îmi vine să zic. Ai trecut printr-o, poate fosta relație sau ai trecut prin mai multe relații care te-au dezamăgit, te-au îndurerat. Aici avem, înaintea 4-ului de spade, să nu uităm că este 3-ul de spade, da. Dacă tu ai trăit multe relații în care ai strâns acolo în tine branchiună, nu știu, neîncredere, e momentul să ierți sau să treci peste odată pentru totdeauna, da? Și să te centrezi pe momentul prezent. Ce a fost, ok, ai suferit, ai fost dezamăgit, trădat și așa mai departe, nu mai contează, prezentul este acum, nu este în trecut, nostalgie, da? Lasă atâta gândire, pur și simplu deschide-te. Ok, eu am zis, mie nu mi inspiră încredere cavalerul de cupe. Dar, de ce să nu cunoști? Cunoaște persoana, dă-i voie să intre în viața ta, cunoaște, vezi ce hram poartă și atunci vei lua decizii. Nu zice nimeni, intră într-o relație cu cavalerul ăsta de cupe pentru că o să uite aici 10 de monede, o să fii super fericit. Nu, eu nu pot să zic acest lucru. Pur și simplu pot să zic, iartă ce s-a întâmplat în trecut sau treci peste și centrează-te pe acum și aici. Nu mai trăi în trecut, trăiește în prezent. Da. Hai să vedem. Carieră, bani, job, proiecte. Ok, a sărit. Am un contract pentru unii dintre voi. Avem cartea îndrăgostiților care vine cu contracte, pentru alții dintre voi cu o alegere. Trebuie să alegeți ori la bal, ori la spital. Mai stau sau plec? Poate fi o asociere pentru alții dintre voi dacă vorbim despre proiecte. Poate fi o răscruce de drumuri. În luna februarie, Taurul se regăsește între o iau la stânga sau o iau la dreapta, da? În ceea ce privește jobul.
Avem magicianul, un nou început. Pentru unii dintre voi e vorba de un nou contract. Ia uite. Un nou contract, un nou proiect. Aici vorbim despre noi începuturi. Nu are importanță că vorbim despre un nou job, că vorbim despre o altă ofertă, un nou contract din altă parte, cu toate că tu ai un job în momentul de față. Aici vorbim despre potențialul este imens ca mulți dintre voi să începeți o cale nouă, un nou job, un nou proiect, o nouă asociere și așa mai departe. Vorbim despre foarte multă creativitate, foarte multă creativitate. Ori tu ajungi să vezi, dacă aici, după cum am spus la începutul etalării, în aspectul general al lunii, dacă tu nu ești ok la jobul tău și ai 6 luni de zile cel puțin, de când tot, nu mai ești, domne, bine, 4 de cupe avem aici, da? E multă insatisfacție. Nu ți se mai recunosc meritele, nu te mai simți tu bine în pielea ta și tot amând de 6 luni să pleci, e posibil aici în luna februarie, dacă tu îți pui mintea la contribuție și vezi că nu mai ești apreciat cum erai cumva, aici vedem cum ori apare cineva, ori tu deja cunoști o altă persoană cu care deja începeți aici să discutați despre anumite aspecte, despre posibilitatea unei asocieri în care tu să începi în totalitate o viață nouă din punct de vedere financiar. Sau, după cum am zis, o nouă ofertă din altă parte care te poate scoate din aceste dubii în care tu tot stai de 6 luni de zile și amâni și nu știi ce să faci cu jobul actual. Cam asta e. Se vede un nou început pentru unii dintre voi. Bun, hai să vedem. Sănătatea pentru tauri. Ce se arată din punct de vedere al sănătății? Ok, avem două cărți. Avem 3 cărți. Cavaler de cupe, justiția și wow, și judecata. Ce trebuie să vezi și nu vezi? Cât ești de critic aici? Critic, autocritic, poate fi și asta. Pentru că aici e momentul ca tu să începi să schimbi ceva, dar nu poți să schimbi până nu accepti. Ori tu ești foarte critic cu tine, cu ceilalți, sau îi judeci pe ceilalți în funcție de ceea ce tu simți, în funcție de cum ești tu, prin comparație mă refer. Aici nu e vorba despre, când vorbim despre sănătate, avem nevoie să conștientizăm că cu cât mai mult stăm și nu vrem să ne trezim, pentru că aici e vorba despre justiția este oarbă, justiția este imparțială sau ar trebui să fie imparțială, da? Și aici avem o combinație de judecată. Eu mă judec pe mine, de foarte multe ori ne zicem nouă, sunt un prost sau sunt inutil sau nu-s bun de nimic sau nu știu, habar n-am. Cred că toate adjectivele astea, cred că sunt sinonime între ele, dacă mi-aduc eu bine aminte. Nu contează, ideea este că dacă eu mă judec pe mine atât de aspru, automat sunt foarte critic și cu ceilalți din exterior. Ce îmi face mie bine din punct de vedere emoțional? Nimic. Cu ce te ajută să fii atât de critic și de judecătorul suprem și cu tine și cu ceilalți? Sunt anumite lucruri pe care tu trebuie să le vezi la tine în ceea ce privește critica și să schimbi. Trebuie să te trezești. Trebuie să te trezești. Toate problemele sau dezechilibrele, din punct de vedere fizic, la tauri, sunt din cauza criticii și autocriticii. Tu nu ești pe post de critic sau de judecător pe această planetă. Tu dacă vrei să vezi ceva și să înveți ceva în această viață, trebuie să înveți din propriul comportament. Cu cât ești mai critic cu tine, cu atât mai mult rău îți faci. Din punct de vedere al sănătății. Pentru că totul începe în mintea noastră.
Nu știu dacă neapărat vorbim aici despre probleme de sănătate pentru unii dintre voi. Faptul că avem combinația asta de judecată foarte mare, justiția și judecata sunt două combinații, când ies una lângă alta, sunt două combinații de genul ăsta. Moartea, wow! Și 7 de bâte, ok. Pentru unii dintre voi, ori aici a fost ori sunteți în proces, ori ar trebui să intrați în proces, legal mă refer, cu un medic care probabil ori v-a pus un diagnostic greșit, ori a fost o operație prost făcută, pentru că aici e vorba despre, ok, dacă tu ai avut parte de malpraxis, nu știu dacă se spune corect așa în românește. În spaniolă e malpraxis, dar în românește chiar nu vine acum, în momentul de față. Nu vine. Mi s-a șters creierul, a dispărut neuronii. Moartea și 7 de bâte ne spune că e momentul să te protejezi, să te aperi. Erai pe punctul de a muri, probabil, ai fost pe masa de operație, ai fost salvat printr-un miracol, într-un fel sau altul. Și aici e ca și cum e momentul să vezi că trebuie să iei atitudine. Probabil că ți se spune să ți se propune mai repede, îmi vine să spun, să dai în judecată acel medic, acel spital. Ți se propune, cineva vine cu o propunere către tine. Că e un avocat, că e un... Dar mie îmi lasă impresia că e o persoană care știe despre legi, cel puțin. Acum, dacă nu vorbim despre această, vorbim despre prima variantă pe care am spus-o, da? În care tu ești cel care ești critic cu tine, cu ceilalți și așa mai departe. Și tu nu vezi că, practic, tu ești cel care moare încet, încet, din punct de vedere al sănătății, da? Metaforic vorbind, te îmbolnăvești. Tu te îmbolnăvești singur aici. Pentru că toată ziua ești taca, taca, maca, maca cu gura pe alții și pe tine. Și din punct de vedere emoțional, și psihic sau psihologic, tu îți faci un mare, mare, mare rău singur. Și e momentul să te trezești din somn și să-ți dai seama că trebuie să schimbi această atitudine a ta în care ești toată ziua așa cu garda sus, în care nimeni nu poate să zică nimic, că tu imediat poate împroști mai mult cu noroi. De ce nu? Ar putea să fie. Nu e genul taurului, dar niciun taur nu e ca celălalt, da? Dar aici vorbim despre o crudă, critică și defensivă de care tu nu ești conștient și cu care îți faci foarte mult. E ca și cum te umpli de ură totală pe toată lumea. Ești negru cumva, îmi vine să zic, pe dinăuntru, din cauza faptului că tu nu vezi cât ești de rigid, de critic și cât de mult te îmbolnăvești singur. Și boala vine de la ură, invidie ar putea să fie, pe alocuri, de ce nu? Nu avem diavolul, dar mie de ajuns cu arcanele astea 3. Mie mi-e de ajuns pentru că ne spune să te trezești pentru că ceva nu face bine și te omori singuri, psihic și fizic. Ok? Nu pot să zic altceva, cam asta e ceea ce eu pot să transmit aici.
Ok, hai să vedem la ce trebuie să fii atent în luna februarie, dragul meu Taur. La ce trebuie să fii atent, Taurul, în luna februarie? Marea Preoteasă. Foarte multe arcane majore când vorbim despre arii importante din viața noastră. Hai să vedem cu ce vine, pentru că nu vreau să vorbesc înainte. Pași de cupe avem aici, ce a sărit. Și Rege de spade, din nou, aceeași chestie cu critica. Critică, corectitudine. George spune să fii atent și la persoanele care te critică, dar și la propria persoană când începi să critici sau să te critici. Marea Preoteasă este intuiția noastră sau este, hai să spunem așa, partea noastră înțeleaptă, da, matură, partea noastră matură. Fii atent la ce simți în momentul în care cineva te critică, te face să te simți vulnerabil sau te face să te simți mai mic, pentru că avem un paș de cupe aici. Recurge, îmi vine să spun, la înțelepciunea ta sau la maturitatea ta pentru a nu cădea în stări emoționale de copil, cum ar veni, vulnerabile. Dacă tu ești un adult de peste 40 de ani, când cineva te critică, tu n-ai cum, adică este inuman, pentru că asta înseamnă nematuritate sau nematurizare, da? Nu ne servește această energie. Dacă tu te simți vulnerabil în fața cuiva care îți spune ceva despre tine care ție nu-ți convine sau nu accepti, fă, Doamne, ține, Doamne, piept persoanei astea. Pentru că aici nu este vorba despre faptul că tu nu știi să ții piept. Tu pur și simplu preferi să taci și să înghiți în loc să iei atitudine. Dacă nu ești o persoană adultă și matură, pot să înțeleg că te intimidează alții. Dacă tu ești adult, ce-ți cauți aici să te intimideze? Cine să te intimideze dacă tu ai 45, 50, 60 de ani? Despre ce vorbim aici? Ești un copil sau ești un adult? Fii foarte atent la ce spui despre tine, pentru că tu spui, da, sunt o persoană matură, sunt o persoană adultă, dar la momentul adevărului nu mai ești ce zici că ești. Ești un copil vulnerabil. Aici avem conotație de manipulare. Marea Preoteasă e foarte capabilă să manipuleze în toate felurile. Da? Fii atent la cine vrea să te manipuleze emoțional. Pentru că va trebui să știi să te aperi. O altă interpretare a acestei combinații. Pentru unii dintre voi e vorba despre o femeie care încearcă să vă manipuleze din punct de vedere emoțional, dar prin lingușire îmi vine să zic aici. Fiți atenți la acest aspect. Poate fi mama sau poate fi, nu știu, o altă persoană care pentru voi înseamnă ceva, înseamnă cineva apropiat. Dar aici e vorba despre a fi corect. Dacă tu vezi că te manipulează mama sau sora sau așa, aici vorba, stai, stop. De-aia spun aici, vorbim despre persoane mature, adulte. Nu putem să, nu știu, sau cel puțin, Acum, o iau eu personal, pentru că eu nu suport să bage nimeni în viața mea, nici mama, nici fratele meu, nici nimeni, da? Viața mea e viața mea, viața lor e viața lor. Dacă vrei să-mi dai un sfat, e bine primit, dar nu să-mi impui ceva, da? Și aici vorbim despre asta, ok, dacă tu simți, pentru că ești foarte, fii atent la intuiție, pentru că tu vei simți.
Dacă tu simți că există o persoană care vrea să te manipuleze emoțional, tu trebuie să iei atitudine. Tu nu poți să stai și să zici, e, las că e așa e mama, e, las că așa e sora mea sau, mă rog, fratele meu. Nu, aici vorba despre... După aia, de ce? De ce spun asta? Pentru că după aia tu nu te simți apreciat, da? Am început etalarea asta cu energia ta care e una căzută, da? Că nu ești apreciat, nu ți se plătește, să zicem așa, cu aceeași monedă, nu există o generozitate în viața ta sau echilibru între ceea ce dai și ceea ce primești. Trebuie să înveți să pui piciorul în prag într-un fel sau altul. Da, nu știu de ce simt un pic așa că e cam haotică această etalare. Energii foarte, foarte ciudate pe care nu prea le văd la Taurio. Ok, hai să vedem. De ce ar trebui să te bucuri mai mult în luna februarie? Uite că a sărit. Rege de bâte și 7 de monede. De ce ar trebui să te bucuri mai mult în luna februarie? Poate e vorba despre investiția în tine. Să devii mai egoist. Să devii mai... Da, egoist nu pot să zic altfel. Dragii mei, egoist nu înseamnă... Egoismul sănătos este ăla în care eu mă pun pe mine pe primul loc și nu permit nimănui să mă manipuleze și să mă prostească și să mă... Păi, iubire de sine se numește, da? A fost prostituat cuvântul ăsta de egoism, de parcă ar însemna ceva rău. Nu, egoismul e iubire de sine. Și avem cartea Lumea. Și mai vreau o carte. Și 5 de spade, uite. În momentul în care noi ne dăm voie să investim în noi și să devenim mai egoiști, da? Și să ne iubim pe noi înșine, vom ajunge la concluzia că suntem persoane care merită să fie respectate, merită să fie... Cartea Lumea ne arată o persoană în centru acestui cerc, o persoană care a trecut prin foarte multe experiențe, avem cele 4 energii în colțurile acestei cărți și care în sfârșit a trecut prin toate felurile de experiențe, da? Prin toate. Și bune și rele. Și s-a integrat ca persoană pe această planetă. Știe cine este. Știe ce merită. Închide capitole cu ceea ce a fost cândva și învață aici să investească mai mult în el însuși și deschide un alt capitol în care să nu mai existe umilință, în care să nu mai existe certuri tâmpite, în care să nu mai existe lupte de putere, în care să nu mai existe urât, că nu spune nimeni că nu va exista urât în această viață, viața e cu de toate, dar vom ști, în momentul în care investim în noi și vom ști să fim egoiști, să ne iubim cu adevărat, nu vom mai permite oricărui personaj din exteriorul nostru care să vină și să-și permită să ne încalce teritoriul, să-și permită să ne judece cum vrea el și să facă ce vrea el. Da? Este un fel de lună a învățării pentru Taur, îmi vine să spun. Da? Eu aici simt că este vorba despre o mare transformare pe care tu trebuie să o faci în luna februarie, punându-ți mintea la contribuție. Prima carte care a ieșit a fost acea idee bună, da? Neuronii să fie în funcțiune, pentru că tu tot amâni ceva în viața ta care nu ți este ok și e momentul să începi să pui piciorul în prag și să termini un capitol, să știi să iei atitudine, să faci schimbări pentru că îți face rău și din punct de vedere al sănătății. Îți face rău să stai în această atmosferă asta pe care o tot amâni de ceva luni de zile. Da? 6 de spade, 2 de spade.
Da. Hai să vedem. Un mesaj final sau un sfat pentru voi. Mi-aș dori să iasă singură cartea, să vedem dacă vrea să iasă singură, ok. Avem 3-ul de cupe. Reunește-te cu clanul tău, poftim. Cine sunt persoanele care tu consideri că sunt clanul tău? Că fac parte din nucleul în care tu te simți bine. Alege să stai doar lângă acele persoane. Îndepărtează-te de tot ceea ce te zbuciumă, de toți cei care te umilesc, de toți cei care îți fac rău, de toți cei care nu fac decât să te țină în stări de-astea depresive, anxioase și scot cei mai rău din tine. Aici e vorba despre, hei, nu. Avem o imagine super tare. Avem o persoană care este foarte elegantă îmbrăcată, asta din mijloc de aici, pare așa foarte de sânge albastru, să zicem. O persoană normală, da, ca tine și ca mine, care are un tricou și un pantalon pe ea, și o persoană într-un scaun cu rotile, care, nu știu, aici nu văd ca și cum și-ar fi rupt vreun picior ca să aibă motive să stea în scaunul cu rotile. Aici pare că nu are niciun fel de picior în gips, aici pare că e o persoană cu handicap. 3 persoane total diferite, din 3 lumi total diferite, care sunt împreună și se bucură împreună de o prăjitură și un suc. Da? Deci aici vorbim despre putem să avem prieteni, 3-ul de cupe, cartea prieteniei, putem să avem prieteni din toate plăpumile sociale. Nu contează. Important este să ne facem prieteni. Reunește-te cu clanul tău. Dacă n-ai prieteni, caută să-ți faci prieteni, fără să critici. Atenție, nu uita. Lasă critica. Prea multă critică în taur. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ciao.